Când am început colaborarea mea cu Teo, adevărul e că eram zero plan, zero motivație, zero tot. Acum, dacă stau să mă gândesc puțin în urmă cum eram și cum sunt acum, nu pot decât să-i mulțumesc lui Teo pentru că, pe lângă sfaturile lui, care evident m-au ajutat pe partea fizică și pe partea de nutriție, chiar dacă nu m-am ținut pe tot acest parcurs, dar mi-a schimbat foarte mult mentalitatea și modul în care gândesc acum și faptul că acum n-aș mai vedea să continui activitățile mele fără să integrez și partea sportivă în rutina mea. Acesta este doar aportul lui Teo care m-a făcut să gândesc altfel și să văd altfel lucrurile care până la urmă au fost spre binele meu. Un alt aspect foarte fain la Teo este că a știut să țină cont și de faptul că sunt mămică. De multe ori nu am avut cu cine să o las pe fiica mea și a fost nevoie să o aduc cu mine la antrenament, iar partea faină la Teo a știut cum să gestioneze timpul cu noi două foarte fain, alegând exerciții care sunt potrivite și pentru copii și pentru mine și astfel chiar s-a creat un timp de antrenament foarte plăcut. Nu pot decât să-l recomand cu drag pe Teo și în momentul în care oricine alege o schimbare de genul acesta, e foarte important să găsești și omul potrivit, care, pe lângă sfaturile pe care ți le dă, știe și cum să lucreze personal cu stilul tău și cu felul tău de a fi.